Salutare lume! Da, ceea ce vedeți pe ecran este Hearthstone. Pe lângă League of Legends mă joc și Hearthstone ocazional. Și de curând, adică acum câteva ore, a apărut noul expansion de Grand Tournament. Și cu vreo 2 săptămâni înainte am făcut pre-purchase și mi-am cumpărat cele 50 de pachete la preț de 40 plus un hardback, porcării astea. Și astăzi am de gând să le deschid și m-am gândit să fac un video cu scopul acesta. Dacă ai dat subscribe sau ai venit pe acest canal pentru a vedea gameplay cu League of Legends, ei bine, nu rămâne dezamăgit sau nu fi dezamăgit, deoarece un video cu Hearthstone va apărea foarte rar, de obicei duminica sau lunea. Da, și haideți să începem cu deschiderea celor 50 de pachete. Eu aproximez că o să pice undeva la 4-5 legendare, adică eu așa sper. Una la 10, una la 15, hai să zicem, mă mulțumesc cu 4. Deci hai să deschidem primul pachet. Prepare yourself for a day of the most impressive jousting, eye-popping sideshows, and the mightiest combat you've ever encountered. Da, și ca să nu vă plictisesc, am să dau fast forward până pică ceva mai interesant la unul dintre pachete. Enjoy! Oh, avem o epică și 2 date. Epic, Hustle Communion. Nu prea. Îmi place cartea. Probabil mai mult de asta. Nici interesant până acum. O dată. Deci probabil, după cum vedeți, în primele 10 pachete a picat o singură epică și câteva rare. Deci, pot spune că sunt dezamăgit și bănuiesc că și voi sunteți dezamăgiți. Dar vedem ce va mai urma. Sperăm la cei mai buni. Aici mai avem o epică. The Grand Crusader. Add a random paladin card to your hand. Merge. Să dăm la ceva mai bun. Aici avem un Golden Common. Pare să fie cu Rampage-ul de la tot de la Warrior, aceea carte care dă plus 3-3 unei cărți care deja așa la damage. A dat această de taunt. O epică. Și-a dat. Aceeași epică. O da. Deci după cum vedem, după primele 15 pachete, suntem, adică eu cel puțin sunt clar dezamăgit, n-a picat nicio legendară până acum. Și eu care speram la vreo 4-5. Foarte dezamăgit. Vreau să plâng. Hai să vedem pe mai bun. Măcar o legendară după primele 20 pachete. 2 date. Nici nu mai stau să mă uit toată, o singură legendară dau și eu să văd, măcar în primele 20 de pachete. Și se pare că acest lucru nu cred că o să se întâmple. Bizarre, please.
Golden Cam. Agent House, ai chat și Vani și le să se dau o legendată, altceva nu mai vreau acum. Golden Cam, nu mă interesează, vreau o legendară. Una, deci după primele 20 de pachete, nicio legendată. Ce naiba se întâmplă cu acest joc? Avem o epic aici. Poison Blade. Ah, da, știu. Toate că îmi scumpă cartea pentru ce feather. Dar asta este. 22 de pachete și încă nicio legendară, doamne, feather. Feather. Doamne. Dă-mi o legendară. Nu să plâng, nu mă ce căt, sunt nu nimic. Bă, dă-mi o legendară. Care la 26 pachete. Serios. Deci am deschis 26 de pachete și nu măcar o legendară. Cred că au fost 4 sau 5 epice până. Serios. Dăm o epică. Golden Rare, dăm Dust-ul cu asta, craftezi o legendarele dacă tu nu le dai. Epic, tu Antagon să cred îmi place, deci într-un late game, ceva Dragon Deck, Paladin, ceva, merge perfect, din punctul meu de vedere. Luat mana, 36, dacă ai un dragon în mână. I mean, Jola Light Bane, whenever you target this minion with a spell gain Divine Shield. Sună ceva genul Paladin, mi suna o carte Paladin sau Druid, ceva ca să buffezi. Dar ok. Dezamăgitor de legendară, dar de pachete. După 28 de pachete ne-a picat o legendară, deci ne putem spune că suntem dezamăgiți, dar un pic fericiți, mai bine că nimica, nu? Volare. Velocitate la maxim. Încă, deci măcar Golden Common, mă, așa pe ea. Pe 30 de pachete avem o singură legendară, I don't kiss, da mă, e treaba. Văd că mi-e milă de bani. Și măcar 2 legendare să pice. Hai, iar te blocat, Hearthstone ce faci. Blizzard, please. Hai de. Dă-mi o legendară. Foarte trist. Înțelegi? Dă-mă să văd galbenul acela portocaliu ce-o fi. E să plâng. Mai mult, dacă cred că mi-a cumpărat cu gold. Cred că pică o chestie mai bună, mai mult. O epică. Asta mai avem atât din suficient. Îmi place catea. Că trebuie să dați un cor. Dați 200 de să le dau din cel am. Serios, serios, Blizzard, serios, serios. Să vă joc de mine. După 36 de pachete, o singură legendară, una singură. Ce n-ai băi cu jocul ăsta? Le. Mai vreau o legendară. Serios, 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 dai. Nici nu mă interesează de când după, o să mă uit după ce mă calmez, bă. Sigur, odată le din zile. Pe tot ne. O legendară din 39 de pachete. O epică. Serios. Golden Command, dăm Dust. Polymorph, aia o știu. Theory or Renewal, draw this deal one damage to enemies. Ah, ce... Fuck logic, please. Serios, nu. Dacă din 50 de pachete îmi pic, singura legendară, mă jur. Mă jur. Totul vezi. Sunt dezamăgit, foarte dezamăgit. Hai, dă-mă un pula mea de treabă. Da. Fac 50 de pachete astea, 50 de pachete.
Deci 50 de pachete, o singură legendară. Serios. Bizar. Bizar, please. Să nu bagi pula. În canalizare cât extra. Da. Să, hai, Hearthstone, please. Hearthstone, what you doing? What are you doing, my friend? Extra dust. 60 de dust. 15. Genial, colegi. Genial, deci nu pot. Haide, frate. Stăm pe server. Deci nu vă puteți imagina cum o simt. 45 de euro aruncați pe o legendară. Genial, cum să vă spun. Eu sunt să mă calmez și mulțumesc că v-ați uitat la acest opening al 50 de pachete, care, vă spun, sunt foarte mulțumit de acest video, nu de video. Sunt foarte mulțumit de Blizzard și cele 50 de pachetelor, sincer, să-și le bage undeva cu 2 degete chiar, adânc de tot. Poate data viitoare avem mai mult noroc. Salutare. Să plâng. Acum că m-am calmat, aș vrea să-ți mulțumesc că ai urmărit videoul până la capăt. Și dacă doresc să mai vezi astfel de videouri, nu uita să dai un subscribe și printr-un like mă poți susține și apreciez foarte mult. Mersi. Ciao.